Salutare! În clipul de astăzi vreau să vă arăt cum montăm o oglindă în baie. Pentru a monta oglinda aveți nevoie de un burghiu de 3 pentru metal și un burghiu de 6 tot pentru metal, o autofiletantă și o bormașină cu burghiu de 8. Haideți să dăm jos. Aici avem lampa, da? Care se pune deasupra oglindii, care se montează, da? Asta e modelul de lampă. Aici are găurile pentru două șuruburi, iar aici e firul, da? Prima dată, bine, vă trebuie și metru, nu uitați să vă zic. Metru, poate unul mai nou ca ăsta, dar nu contează. Prima dată, faceți centru la oglindă. Noi avem 60, da? Împărțim în două, vine 30. Așa. După aia, luăm lampa și ne uităm aici și o punem tot așa la jumătate, da? Da. Lampa o puneți la același nivel aici cu spatele, da? Așa, acum vă semnați unde vin șuruburile. Așa, și după aia aici în spate, unde iese firul, trebuie să-l decupăm, da? Uitați așa, să fac semnele și după aia vă arăt. Aici în spate, da? Când puneți treaba asta aici, asta o să vă bată în perete. Și după aia oglinda o să stea cum nu trebuie. Dar noi așa o să facem o gaură aici așa toată. Asta o eliminăm. Ca firul să ne stea înăuntru. Așa, și pentru treaba asta v-am zis. Pentru gaură, ca să băgăm firul, avem nevoie de... Așa, acum furăm cu burghiul de 6 în spate, da? Așa se face gaura, cu atenție. Așa cum am făcut orificiul unde o să ne stea firul, acum facem găurile pentru șuruburi, că nu sunt autocorante. Așa, acum ne-ați dat semnele la fel. Nu e chiar așa de drept. Așa, acum montăm lampa care vine deasupra și o introducem așa ușurel ca ea să ne iasă în spatele oglinzii, da? Așa, și acum noi nu o să mai avem probleme cu cablul aici în spate, da? La oglindă. Așa o să fie perfect.
trebuie. Nu trebuie să cadă el, că doar nu poate să stai acolo liniștit. Și așa se montează lampa la o oglindă, da? În baie. Acum, în baie, trebuie să montăm suporțe, da? Aici, pentru a monta suporțe, ne trebuie burghiul de 8. Acum, pentru a o fixa pe perete, aici depinde de voi la ce înălțime, da? Sunt persoane mai scunse, sunt persoane mai înalte, dar eu de obicei o pun la 1,75-1,80 să ajungă sus oglinda, da? Așa că eu îmi fac semnele. Aici e făcut. Acum, vedeți la chiuvetă câtă margine aveți. Iar de acolo dați mărimea la oglindă, da? 60. Acum luați luați o cumpără sau un boloboc, trasăm o linie deasupra. Așa. Iar acum, pentru a pune sistemele astea de prindere, da? Vedeți că au și un șurub aici, în caz de dai gaura puțin mai strâmbă, poți fixa de aici să fie dreaptă, da? Așa. Noi am făcut 60 în partea asta, dăm 10. 10 și din partea asta la altă. Și aici ne vin găurile noastre. Acum cu burghiul de 8, da? Aveți grijă, nu tare. Depinde și de gresia care o aveți. Că sunt și burghii speciale pentru acum. Așa, când faceți găurile, să vă asigurați că nu sunt țevi de apă, da? Adică să știți că mai sunt locuri unde apar și țevile de apă și după aia salte. Așa, acum să luăm oglinda.
ea se încastrează aici, așa în spate, da? Are aici canalul ăsta. Așa, trebuie mai ridicat puțin. Vedeți, de aici vă reglați nivelul care trebuie să stea, da? Și cam așa se montează o oglindă într-o baie. Simplu, ai nevoie, să zicem, de 4-5 scule, da? Pentru a monta. Până data viitoare, toate cele bune!